Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze și se întâmplă momente unde zic, când te amintești, roagă-te pentru mine, Dumnezeu să-mi dea putere, Dumnezeu să-mi dea înțelepciune, Dumnezeu să-mi dea călăuzire și, bineînțeles, Dumnezeu să mă ajute mai departe să împărtășesc cu tine aceste proteine pentru suflet și chiar să fie proteine pentru suflet în sensul că să ne ajute să creștem. Și ce voi aborda sau voi continua să vorbesc în această dimineață, poate chiar și mâine, nu știu, este ceva care este important pentru a crește și pentru maturitatea noastră. Și dar înainte să încep, aș vrea din nou să spun ce am spus ieri. Există lucruri care vin împreună cu alte lucruri. Și nu putem să despărțim noi după gusturile noastre. Biblia spune, cine are Fiul are viață. Cine n-are Fiul nu are viață. Acum unii se pot trăi să zică, nu vreau să cred în Isus, dar vreau să cred, da, există o ființă care a creat totul. Acea persoană, Biblia zice, n-are cum să aibă viața, pentru că Dumnezeu ne-a dat viața și această viață este în Fiul lui Isus Hristos. Deci nu poți să desparti viața veșnică cu Isus Hristos. Domnul Iisus, când trimite ucenicii lui, spune așa, cine vă primește, m-a primit, cine vă respinge, de fapt pe mine m-a respins. Există lucruri care vin împreună. Viața nu este un centru comercial, unde intri, vrei și exact ce vrei tu, alegi, nu. În viața aceasta există lucruri care vin împreună. Și deși nu vroiam să ajung neapărat acolo, dar pentru că știu deja, am experiența, există anumite teme care sunt foarte efervescenți, ca să zic așa, cu imediat când vorbești de ele, zici că nu sunt în Biblie, adică ai niște reacții vulcanice, deși este în Biblie. Dar cel care m-a trimis să vorbesc mi-a zis nu de mult, vorbește și nu te teme. Vorbește cam un popor mare în orașul acesta. Am primit aceste cuvinte. Așa că voi vorbi, nu o să fie ceva foarte complicat, dar am întâlnit din auzul și din cum comunică unii copii al lui Dumnezeu, foarte sincer, temător de Dumnezeu, care duc o viață curată, dar din cauza ignoranței și din cauza ignoranței acest principiu, fără să-și dau seama singur, se lipsesc de anumite lucruri care ar fi putut să le ajute în viață, prin simplu fapt că n-au înțeles că există lucruri care vin împreună, nu alegi tu. Și dacă respingi celelalte lucruri legat de ceea ce ai nesocotit, de exemplu, revin la exemplul lui Esau, a nesocotit dreptul de întâi născut, din cauza aceasta a pierdut binecuvântarea. Când Esau a făcut tranzacția cu fratele său,
aș vrea să fii atent aici. În tranzacția cu fratele său, nu era vorba, nu era vorba de binecuvântare. Era vorba de dreptul de întâi născut. Da? Și aș vrea să citesc ceva. Geneza 25, vers 29. Odată, pe când fierba Iacov o ciorbă, Esau s-a întors de la câmp rupt de oboseală. Și Esau a zis lui Iacov, dă-mi te rog să mănânc din ciorba aceasta roșiatică, fiindcă sunt rupt de oboseală, pentru aceea s-a dat numele lui Esau, i s-a dat lui Esau numele Edom. Iacov i-a zis, vindem azi dreptul de întâi născut. Esau a răspuns, iată-mă, sunt pe moarte. La ce îmi slujește dreptul acesta de întâi născut? Și Iacov a zis, jură mai întâi. Esau i-a jurat și astfel și-a vândut dreptul de întâi născut lui Iacov. Atunci Iacov a dat lui Esau pâine și ciorba de linte, el a mâncat și a băut, apoi s-a sculat și a plecat. Astfel și-a nesocotit Esau dreptul de întâi născut. Aici nu auzi nimic despre binecuvântare. Nimic. Se vorbește doar de dreptul de întâi născut. Și Esau zice, oricum, la ce îmi folosește asta? O să mor, nu știu ce, da? Dar în Geneza 27, da? În Geneza 27, fratele lui vine și ia binecuvântarea. Vine înaintea lui și ia binecuvântarea a întâiului născut. Esau n-a avut nicio problemă să ne socotească dreptul de întâi născut. Dar când a fost vorba de binecuvântare, uite ce se întâmplă. Geneza 27, 35. Isaac a zis, fratele tău a venit cu vicleșug și ți-a luat binecuvântarea. Esau a zis, dar nu degeaba i s-a spus numele Iacov, căci m-a înșelat de 2 ori. Mi-a luat dreptul de întâi născut și iată acum că a venit și mi-a luat binecuvântarea. Și a zis, n-ai păstrat nicio binecuvântare pentru mine. Isaac a răspuns și a zis lui Esau, iată l-am făcut stăpân peste tine, i-am dat ca slujitor pe toți frații lui, l-am înzestrat cu greu și vin din belșug, ce mai pot oare face pentru tine, fiule? Esau a zis tatălui său, n-ai decât această singură binecuvântare, tată. Binecuvântează-mă și pe mine, tată. Și Esau a ridicat glasul și a plâns. Când a vândut dreptul de întâi născut, n-a avut nicio problemă. Biblia zice, a mâncat, a băut și a plecat. Adică nu l-a durut cu nimic. Nu. Dar interesant. Când tata lui spune, fratele tău ți-a luat binecuvântare, nu mai are această reacție. Nu zice, bun, ok, a luat-o, nicio problemă, hai, să-mi văd de treabă. Nu. Pentru că ăsta își dorea asta. Și plânge pentru asta. Dar el nu îi zice, mi-a înșelat de 2 ori, mi-a luat drept de întâi născut, ceea ce nu e adevărat, el a vândut. Și acum a venit și mi-a luat și binecuvântare. Nu, binecuvântarea era legat de dreptul de întâi născut. Când Esau și-a vândut dreptul de întâi născut, și-a vândut și binecuvântarea. E exact ca oameni care se duc și cer ajutorul întunericului. Și fac un pact cu întuneric. În acel moment ei și-au vândut sufletul, chiar dacă nu li se spune lucrurile așa. Dar exact asta se întâmplă. Și apoi când sufletul lor este chinuit, bine, ei primesc lucrurile pentru care, să zic, au făcut acel ajutor întunericului. Dar când încep să fie chinuiți, ei nu-și dau seama că în momentul când au semnat, între ghilimele, acel contract cu întuneric, exact asta s-a întâmplat. Nu doar că au primit, nu știu, lucru pentru care s-au dus,
dar s-a făcut un schimb și au și vândut sufletul. Deci e foarte important să știi că unele lucruri care ți le dorești nu vin în viața ca atare, dar vin încapsulat, închis în altceva care poate ți mai puțin atrăgător. De aceea de multe ori oameni caută lucrurile și nu le găsesc. Caută bucurie și nu găsește. Caută putere și nu găsește. Caută, nu știu, sănătate și nu găsește. Pentru că este încapsulat, nu știu dacă există cuvântul ăsta în limba română, adică este pus în ceva care poate e mai puțin atrăgător. Esau își dorea binecuvântarea din toată inima, dar binecuvântarea era pus în ceva care se numește dreptul de întâi născut, mai puțin atrăgător. Când a respins dreptul de întâi născut, a respins și binecuvântarea. Sau a nesocotit și binecuvântarea. Ok. Acum, vreau să mă duc la un text. La unul din textul ăsta care ia de pe unii când citește, dar e în Biblie, știi? Scrâșnești din dinți. Nu. Nu ar trebui. O să citești din 1 Corinteni 12. Și de fapt ce vreau să încep, se pare că o să încep mâine. Dar nu vreau să ajung aici, dar tot am ajuns aici. Și ce spun? Spun asta pentru a ajuta unii copii lui Dumnezeu care nu înțeleg acest principiu. Ok. Și anume. 1 Corinteni 12, versetul 4. Sunt felurite daruri, dar este același Duh. Sunt felurite slujbe, dar este același Domn. Sunt felurite lucrări, dar este același Dumnezeu care lucrează totul în toți. Sunt felurite daruri, dar este același Duh care dă toate aceste felurite daruri. Acum aș vrea să te întreb ceva. Dacă tu nesocotești, dacă tu critici, dacă tu te împotrivești unui din aceste dar, crezi că poți să ai celelalte? Când vin din același Duh? Asta nu înțeleg mulți copii al lui Dumnezeu. Există poate o manifestare unde care nu le convine și consideră că asta nu-mi place. Bun, nu-ți place, mai bine taci, decât să critici și să vorbești lucrurile care nu le înțelegi. Pentru că este același Duh până la urmă, care dă toate aceste daruri și nu este cel comercial aici. Să alegi tu care vrei tu și care zici, uite, ăsta e bun, asta ne trebuie, asta nu ne trebuie. Cine ești tu? Să-i spui lui Dumnezeu ce dar trebuie să se manifeste în biserica lui. Și voi citi manifestările astea și aș vrea să-ți spun un lucru, că îți place sau nu, că crezi că e pentru asta sau nu, toate aceste daruri care o să le citesc vin din Duhul lui Dumnezeu. Aici n-ai cum să mă contrazici. Toate care o să le citesc acum. Și dacă există una din aceste manifestări care te deranjează pe tine, aș vrea să înțelegi. Acea manifestare care te deranjează pe tine, care nu-ți place pe tine, vine exact de același Duh care poate da alte manifestări care le vrei sau care le consideri tu interesante. Hai să citesc. Uite ce scrie Biblia. Versetul 7. Și fiecare îi se dă arătarea Duhului spre folosul altora.
De pildă, unia este dat prin Duhul, da, cu D mare, să vorbească despre înțelepciune. De exemplu, unii asta zice, uite, asta sună bine, uite, să poți să vorbești despre înțelepciune. Bine, în traducere, de exemplu, în francez aici, nu zice să vorbească despre înțelepciune. Unia este dat cuvântul înțelepciune. În caz că nu știi, aici să vorbești despre înțelepciune, nu e dar oratoric să vorbești frumos, înțelept, nu. Aici e vorba de un dar care se numește cuvântul, primește cuvântul de înțelepciune. E cu totul altceva aici, da? Poți să te uiți în versiunea în engleză, o să vezi cuvântul înțelepciune. Da? Dar asta pentru unii, în lumea modernă, intelectuală, sună bine. Uite, să vorbească despre înțelepciune sau cuvântul înțelepciune. Uite, asta ne place. Okay. Altuia, să vorbească despre cunoștință datorită același Duh. În epoca informației, asta da, uite. Dar și aici, nu e să vorbească despre cunoaștere. Este cuvântul cunoașterii. Așa se. Unea este dat cuvântul cunoașterii. Da? Și din nou, aici nu e vorba de daruri oratorice, să vorbești, să sune frumos. Nu. Că cei din lume poate să fie, există în lume oameni care sunt mai buni oratori decât, știi? Deci, oratorie se poate învăța fără să ai Duhul lui Dumnezeu. Deci, să știi, nu se referă la asta. Dar nu e tema astăzi să intru adânc în toate, dar vreau doar să-ți arăt ceva. Uite, cunoștință, da? Datorită același Duh. Ok. Altuia credința prin același Duh. Unii o să zic, uite, asta sună bine, credință. Uite, credință. Prin același Duh. Și apropo, aici am mai vorbit despre asta. Aici credința nu e credința pentru mântuire, da? Aici este credința pentru lucrări. Da? Pentru că lista care citesc, dacă ai fost maten mai sus, zice, fiecare îi se dă arătarea, manifestarea, carisma Duhului pentru zidirea celorlalți. Deci, lista asta care o citesc, unii primesc anumite dar, alții altul. Deci, darul ăsta a credinței despre care am citit. Unii l-au, alții nu l-au. Deci nu e vorba de credință pentru mântuire. Pentru credința pentru mântuire, toți trebuie să o aibă. Da? Ok. Dar asta zic până acum. Pentru mulți sună frumos. Uite, înțelepciune, cunoștință, credință, uite, sună frumos. Hai să vedem ce urmează acum. Altuia, darul tămăduirilor prin același Duh. Deja aici unii sunt înțepat. Sau încremenesc. Cum vorbești de vindecare divină, același Duh care da cuvântul de înțelepciune, cuvântul cunoașterii, credință, același Duh da și darul tămăduirilor. Deci n-ai cum să fii împotriva asta. Și să apoi să ai o relație, să spui că ai o relație, o comuniune de pace cu același Duh care de asta, care tu respingi. Nu, încerc să ajut unele persoane. Nu poți să ne socotești dreptul de întâi născut, apoi te trezești că plângi că vrei binecuvântare. Pentru că sunt legate. Și darurile manifestări care le dau aici sunt legate. Biblia zice același Duh, nu că e unul. Da? E același care le dă. Hai să continuăm lista. Altuia putere să facă minuni. Wow! Pentru de asta nici nu vreau să aud de minuni. Nu vreau să aud. Dar aș vrea totuși să spun o întrebare. Crezi că Duhul lui Dumnezeu care s-a coborât la Rusal, crezi că s-a schimbat? Crezi că aceste carisme
că așa este în franceză, carisme, manifestări. Crezi că nu le mai are? S-a schimbat? Adică, de fapt, dacă te uiți în Vechiul Testament, unele din aceste carisme o să le vezi chiar și în Vechiul Testament, unii proroci le manifestă. Și nu era încă Rusalii, dar era, chiar dacă nu era Rusalii, era deja Duhul lui Dumnezeu care lucra într-un fel, chiar și în Vechiul Testament. Și vezi unele din aceste manifestări chiar din Vechiul Testament. De exemplu, tamadurii, minunile, proroci care le făceau. Vezi, sunt multe exemple. Deja astăzi o să ai un bonus. Dar sunt multe exemple în Vechiul Testament. Sunt. Trebuie doar să citești și o să le vezi. Acum, când suntem în perioada unde tocmai Domnul Iisus zice, mai este de folos pentru voi să mă duc, că dacă nu mă duc, nu va veni mângâietorul, dar dacă mă duc, Tatăl va trimite în numele meu. Din câte știu, suntem încă în această perioadă, când mângâietorul este pe pământ. Și tocmai în perioada unde El este pe pământ, cumva să nu mai lucreze. Sau să lucreze doar pentru unii, lucrează doar mântuirea. Oamenii să fie doar mântuiți, atât, nu mai face altceva. Că Scriptura spune clar, El dă darul pentru zidirea fiecăruia. Dar nu suntem în centru comercial aici să alegem noi. Noi considerăm că noi vrem doar înțelepciune. Dar nu vrem tamaduirea. Du-te și spune la asta cineva care suferă. Ok. Altuia darul tamaduirilor prin același Duh. Altuia puterea să facă minuni. Altuia prorocia. Altuia deosebirea durilor. Hai să continui. Altuia feluri de limbi. Și altuia talmacirea limbilor. Dar toate aceste lucruri le face unul și același Duh care dă fiecăruia în parte cum voiește. Deci te rog frumos, dacă ești copil al lui Dumnezeu, vezi această listă, nu mai critica, nu mai te împotrivi la niciunul din darurile care sunt aici. Că crezi că, uite, cred că unele totuși daruri era bine pentru cei de atunci când a început biserica. Și acum, chiar dacă crezi asta, e un lucru care n-ai cum să spui. N-ai cum să spui că darurile respective au dispărut din persoana Duhului Dumnezeu. N-ai cum să spui asta. Nu se schimbă. Deci chiar dacă crezi că unele lucruri din această listă nu se mai fac, nu ai drept să critici și să ataci darurile care sunt aici. Pentru că sunt date de același Duh. Nu am văzut un om care critică unul din aceste daruri și să văd în mod tangibil puterea lui Dumnezeu în viața lui, cum văd în faptele apostolilor. Nu există. Arată-mi unul. Îți imaginești tu pe Pavel sau pe Petru să critice sau să se împotrivească unul din aceste daruri că nu le convin? E o lipsă de înțelepciune. Repet din nou, chiar dacă crezi că unele nu mai sunt, între ghilimele, valabile azi, n-ai cum să negi că vin din Duhul lui Dumnezeu. De aceea glumele tale cu vorbirea în limbi încetează, nu este înțelept. E știu că ce spun nu, cum să spun, pentru unii, dar nu sunt aici pentru a cânta. Vreau să te ajut. Tu crezi că dintr-o parte te împotrivești, critici, respingi
și în cealaltă parte o să vii să plângi că ai sau pentru unele lucruri care chiar acum le vrei, dar care vin din același duh. Vreau să ajut pe câțiva dintre voi. Știi, uneori ți se întâmplă anumite lucruri, dar nu știi de ce. Și dacă nu-ți dai seama, într-o zi Dumnezeu face să auzi ceva. Și apoi te uiți în viața ta și zici, așa e, aici am greșit. Nu trebuia să procedez așa. Și corectezi, îndrepți. Pentru că de-aia Dumnezeu te face să auzi ca să îndrepți și apoi lucrurile care ai, cum să zic, din cauza această atitudine, ai stopat, ai blocat, să se deschide ușile care tu singur l-ai închis. Ok, o să mă opresc aici. Am fost un pic lung, dar și de ce am fost lung? Că trebuia să încep să încep încet. Că dacă deja începam cu Corinteni 12, am fi fost un pic mai greu. Deci trebuia să merg așa încet, da? Până să ajung aici. Hai să respectăm pe Dumnezeu. Hai să respectăm cuvântul Lui. Și să nu alegem ce ne cuvine. Aș vrea să închei cu acest gând. Când Duhul lui Dumnezeu a venit în ziua Rusală, a venit într-un mod nu neapărat foarte, cum să zic, foarte profesional, foarte arătătos, foarte nu știu cum. Știi când a venit ce s-a spus despre ucenici? Oamenii s-au uitat la ei, au zis, nu, voi sunteți beți. Ales să vină în forma respectivă. Un pic starea în care a fost Ana în templu și preot Eli zice, tu ești beată, când o să lasă să treacă vinul? Și apoi să vină Petru, oamenii acestea nu sunt beați, dar aceasta e ceea ce Ioel a aprocit. Mulți creștini citesc asta, dar nu-și dau să stai puțin. De ce oamenii au zis că sunt beați? Cu siguranță a fost ceva acolo care nu era neapărat așa profesional, așa bine cizelat de gusturile oamenilor. Nu. Dumnezeu a vrut să vină cum a vrut. Și acel Dumnezeu nu s-a schimbat. Lucrează cum vrea. Uneori o să-ți convină, uneori nu o să-ți convină. Dar dacă ești înțelept, o să spui, tata, asta e voia ta, asta vrei, așa vrei să lucrezi tu, tu ești Dumnezeu, lucrează cum vrei tu. Ok, mă opresc aici. Dumnezeu te iubește mult, Dumnezeu să te binecuvânteze, Dumnezeu să facă să răsară lumina Lui peste tine, peste casa ta, peste familia ta, Dumnezeu să te protejeze și Dumnezeu să te pastreze lângă El, să te atragă tot mai mult lângă El. Dumnezeu să te binecuvânteze.